Acum mai bine de 7 ani făcusem 100.000 de abonați și ăștia de la YouTube ne-au încurcat premiile mie și lui Gami. Presented to Andrei Zbâr, who is Kazi. Și așa s-a născut una dintre cele mai lungi prietenii ale mele. În perioada aia eu abandonasem primul meu canal de YouTube și cumva toată ideea asta de a fi YouTuber, pentru că simțeam că nu merge și că nu o să meargă niciodată. Dar să știți că Gami este printre singurele persoane care a văzut potențial în mine și pe lângă asta a și văzut unul dintre primele mele clipuri virale, și anume ăla cu care m-am înscris la Next Big Vlogger. Mi-a lăsat și un comentariu, dar nu ne-am împrietenit de atunci, ne-am împrietenit puțin mai târziu când a vrut să-l car pe Fortnite și așa am început să filmăm mai multe clipuri pe canalul de gaming, pentru că eu în perioada aia eram plecat la facultate și el voia să filmăm împreună și asta era singura modalitate în care mai puteam să filmăm, și anume clipuri de gaming. Și cum filmam noi așa zi de zi, mă simțeam, sincer să fiu, foarte motivat, deși eu atunci nici măcar nu mai aveam canal de YouTube. Pentru că în perioada aia eram mai mult editor și era destul de greu, pentru că sincer să fiu, când ești editor ai o viață destul de grea, cum are Rareș acum de exemplu. E foarte editor, frate. Și atunci cred că Gami a venit cu cea mai bună idee din viața lui, și anume să-mi fac un canal separat pe YouTube, pentru că eu deja începusem YouTube-ul, dar abandonasem canalul pentru că Kazi nu voia să postăm clipuri dacă nu postam împreună. Credeți-mă că și după ce am început canalul de YouTube, tot au existat perioade foarte grele și în care a trebuit să depun foarte multă muncă. Și deși era foarte greu la început, vorbeam foarte des cu el și îmi dădea în continuu sfaturi peste sfaturi. Și până la urma urmei, după cum vedeți, dacă vedeți povestea asta de la mine, pare că elevul și-a întrecut maestrul, să zic așa, dar încă nu l-am întrecut la abonați, mai avem vreo 100.000 sau 50.000 de abonați până îl întrecem pe Gami, așa că dați și voi acolo un clip pe subscribe ca să mă ajutați să îmi întrec Mr. Miyagi-ul meu. Dar ideea la care voiam să ajung este că încă de atunci mi-am propus că dacă ajung vreodată la un nivel foarte mare, să-i cumpăr un cadou foarte șmecher lui Gami. Și el are două pasiuni, și anume mașinile și ceasurile. Și are deja mașină, nu vreau să-i cumpăr un Lamborghini încă, poate pe viitor. CAP. Așa că a rămas o singură chestie, și anume ceasurile. Și Gami este foarte pasionat de ceasuri, deși nu pare. Eu am zis să-și cumpere un Apple Watch mai de mult, dar a zis că nu, că ăsta Tissot sau 5 la sale, atunci e foarte frumos. Dar de ceva timp s-a calmat și a luat un Rolex Datejust. Așa că în clipul de astăzi vreau să-i cumpăr un ceas mai tare decât ce are el acum. Așa că acum urmează să mergem la Rolex, pentru că mi-am făcut o programare, că n-ai cum să mergi acolo altfel. Bună seara, aș vrea și eu să fac o programare, că sunt interesat să cumpăr un Rolex. Toate modelele Rolex funcționează pe baza unui wishlist, o listă de dorințe. Și acum că m-am hotărât la ce cadou vreau să-i cumpăr lui Gami, prima locație în care plecăm este fix magazinul Rolex. Avem o rezervare. Cu ce nume? Andrei Zbârnoaia. Vreau să-i fac un cadou celui mai bun prieten al meu și m-am gândit să iau un Rolex. În acest moment cel mai apropiat model din ceea ce căutați dumneavoastră este acel Submariner din oricare hotel, cel netă neagră. Arată foarte bine. Ok, și ca și preț, ce preț are acesta? Prețul este 88.700. La revedere! Poți vorbi? Salut, ia zi. Uite, Spune-mi. doar ce am fost acum la Rolex pe primăverii, aveau gen nou-nouț, puteam să plec acum cu el, un Rolex Submariner, aur galben cu oțel, fața neagră, la 17.700 și vreau să te întreb dacă poți să mă ajut să-l găsesc mai ieftin. Nu neapărat nou, Okay. că e cadou. Adică nu cred că se supără. Cu siguranță se rezolvă, trebuie doar să-mi spui pe ce model să ne axăm. Ți-aș propune direct, disponibile din stocul meu în momentul de față, referința din 5 cifre, tot ceramic, cadran albastru în schimb, și ar fi 13.750 de euro. Iar dacă ai vrea să mergi tot pe cadran negru, tot auroțel, referință din 5 cifre, cu bezelul de oțel, cred că pot să-ți fac 10.000 de euro. La el. Bineînțeles, acte cutie, servisate, condiție 10 din 10. Același ceas, Rolex Submariner. Diferența ar fi că ăsta ar fi de 40 de milimetri. În loc de 41 cât este modelul actual. Nu e problemă, că el are mâna mai micuță. Ne vedem mâine? Ne vedem mâine. Da. Îl iei cadou? Da? Perfect. Mâine. 11:30 la mine? Da. Ok, acum urmează să mergem la a doua programare pentru ceasul lui Gami. De ieri am pus ochii pe un Submariner, să vedem la ce bani găsim acest Submariner. Pe lângă asta mai avea acolo la vânzare niște modele puțin cam scumpe, care nu sunt considerate atât de șmechere, dar sunt foarte curios de Submariner. În schimb, dacă tu vrei ca mașina ta să nu fi fost un Submariner, am eu o idee foarte bună cum poți să te asiguri de acest lucru.
Și anume să o verifici pe Car Vertical, unde știi deja că găsești cele mai importante informații atunci când vrei să cumperi o mașină, cum ar fi dacă a avut kilometri dați înapoi, dacă a fost bubuită și istoria proprietarilor. Deci, dacă vrei să cumperi o mașină, ține minte să o verifici înainte să mergi să o vezi și ține minte să și bagi la final codul zbâr ca să-ți dea 20% reducere. Acum, hai să ne întoarcem la ceas. Ideea e că de ceva timp coc ideea asta. Inițial nu voiam să fac un video, că nu mai făceam clipuri atunci. Eram într-o vizită la Budapesta pentru ceva business și am mers în Rolex și a venit și Gami nu știa că de fapt de ceasul lui ne uitam, însă puteau să ne vândă foarte puține modele acolo, adică nu prea am avut ce să ne alegem. Ne-au dat de acolo de la Rolex și o carte pe care Gami m-a rugat să o las, dacă mă plictisesc vreodată de ea. Aparent el nici măcar nu știe ce urmează să primească. Sincer, de mult timp Gami îmi zice că vrea și el un cadou, Bine, el vrea un Lamborghini sau un M3, dar eu zic că și cu settle for Rolex. Hai să vedem ce ceasuri vedem aici. Salut! Uite bine! Ideea e că căutăm un cadou pentru Gami. Ok. De preferabil să fie un Rolex, pentru că altfel nu se uite nimeni la clipul ăsta. Și aș vrea să fie un Rolex mai șmecher decât ce are el acum. Ce are el acum? El are un Datejust de 36 cu fața albastră, brățară Jubilee. Ca să fim peste Datejust, dacă tot a avut Datejust, haideți să mergem către un profesional. Și dacă mergem către un profesional, eu o să scot aici câteva modele și alegem împreună. În primul rând trebuie să-mi spui așa, oțel sau aur? Hai să mergem pe aur, cred că îi place mai mult aur. Atunci punem asta la loc. Și hai să vedem ce opțiuni avem aici puțin de aur. Mai nici prea scump, că el nu pune. Nici prea scump. Bine, poate el pune, dar nu știe. Tu spui și eu le mai bag la loc, înțelegi? Deocamdată le păstrăm pe toate, le mai în funcție de preț, că și asta este important. Și de curiozitate, știu că ceasul lui preferat este un Day-Date. Le lipim de vreunul? De 36, nu de 46. De 36, dar o să depășim puțin, adică asta e mai scump decât orice pe masă aici. Ok, de cel mai scump decât toate celelalte. Ordinea lor ar fi asta, într-o ordine cât de cât crescătoare din punct de vedere al prețului. Fix acum 3 minute mi-a scris ceva. Să fie, bă, zici că știe. Să fie money dial, fii atent. Prin excelență, ăsta este un profesional care le bate pe toate. Sincer să fiu, ăsta costă cam cât vreo 2 de-astea și încă ceva la un loc. Verde se cheamă money dial la această piesă. Asta e cam topul topurilor. Pe aur galben pentru un ceas care înglobează și părți vintage și moderne, are cam tot ce-i trebuie. Dar asta e cam holy grail, să spunem, hai să lăsăm pe om să mai muncească. Exact, să și le ia el. Auzi, hai să lăsăm să muncească. Exact, asta e un fel de boost. Și să vedem. Dar eu îți spun așa, ăsta este într-un buget, să spunem, care depășește un buget mediu, să spunem, apropiem undeva de suma de 20 de mii. Ok. 10.750 de euro, 36 mm, prezident, stă la fel, e holy grail, pe 36 de mm. Aici ajungi corect să și-l ia el. Ăsta ajungi după ce mai muncești tu. Ceasul ăsta e perfect și înglobează cam tot ce ai nevoie. Acum depinde de tine dacă vrei să iei prima treaptă sau treapta 2. Diferența între cele două este 3.750 de euro ca și preț. Ok. Și asta e peste ambele, peste Daytona. Da. Și de câți milimetri e acest 40. Daytona? Toate ceasurile de pe masă sunt de 40 de milimetri. Ok, și ca și an? 2008, 2019 și ăsta e 1995. Tu care zici, Rareș? Faza e că ăla din mijloc se aseamănă cam cel mai mult cu ce are lui pe culori, să zicem așa. Păi da, tocmai să fie diferit. Eu sunt aici cu tine și te aștept pentru fiecare drum, la fiecare 6 luni, mai facem un facelift, mai facem kilometri, mai punem o bară, mai facem ceva. Prietenul tău, dacă este pasionat de scufundări, Nu este. la mare adâncime sau la mică adâncime, Depinde în ce. alegi un Rolex. Când alegi un Rolex, te gândești întotdeauna că ai un ceas pe care îl vei putea vinde întotdeauna instant, Exact. fără să pierzi la el mai mult de, nu știu, 10%, cred că poate dacă aștepți destul de mult timp, poate chiar să și câștigi. Exact. Este ca și cum ai avea bani în buzunar. Deci, practic, la ceasul acesta care e Submariner, limba de oră ți arată ora, cealaltă ți arată minutul, cealaltă secunda și avem aici de la 1 la 31. În fiecare zi a lunii știi ce zi este, corect? Da. Ce se întâmplă dacă suntem în februarie? Trebuie să-l setezi tu. Trebuie să lucreze singur, pentru că ceasul nu este un perpetual calendar, nu este un anual calendar și nu știe dacă este ianuarie, februarie, martie. Și atunci trebuie să ajustezi, dar doar dacă ești genul de persoană care setează ceasul. Mai mult de 80% din oameni nu dau 2 bani pe dată, dar vor să o aibă. Avem aici Daytona,
unde practic la Daytona... Secundarul de la Daytona este în partea de jos a cadranului, iar limba mare pe care o confundăm cu secundarul este de fapt cronograful, care se pornește prin apăsarea acestui buton, Da? se oprește tot de aici și se resetează de jos și este folosit atunci când tu dorești să cronometrezi viteza pe care o ai pe o distanță prestabilită. Trecem la Day-Date, care practic numele ne dă ceea ce face ceasul, ne arată și ziua din săptămână și ziua din lună. Avem și zi din săptămână și zi din lună. Este o brățară prezident, cea mai dorită brățară de la Rolex în momentul de față pentru bărbați, dar și pentru doamne. Este un Day-Date prezident de 36 mm, aur galben. Președinții americani au fost văzuți purtând astfel de ceasuri și de aici a luat și porecla prezident. Fii atent, GMT Master Money Dial. Exact așa se cheamă. Mie chiar îmi place ceasul ăsta. Adică, din punctul meu de vedere, este mult mai bine să faci investiția într-un astfel de ceas decât într-un ceas din 2024. Pentru că ăsta s-a oprit din producție, cât există în momentul de față, atâtea vor fi și prețul acum? 33.500 de euro. Da, chiar arată bine. Adică e... Ăsta nu e Submariner, ăsta e GMT. Da. Are două fuse orare. Exact. A apărut în 53. Ce-i drept? Seamănă la Submariner și GMT au tot 40 de mm. Și bezelul are mai multe gradații și este bidirecțional, nu unidirecțional. La Submariner bezelul se învârte într-o singură direcție, la GMT în ambele direcții. Dacă poți să-ți setezi două time zone-uri pe același ceas. Poți să setezi două time zone, aici spre exemplu avem ora 10, iar aici avem ora 5. Hai să vorbim despre prietenul tău, e pilot? În momentul de față nu e. Pilot de Formula 1 este? A fost și acum nu mai are carnet, deci Daytona este... Ok, visează, candidează acum la președinte? Nu, dar ar vrea. Pe viitor. Ok. Vine la vară la mare? Da, exact. Ok, hai să-i luăm un Submariner. Face și scufundări. Am înțeles. Cred că 15 minute e puțin cam mult, dar... Cât e prețul la ăsta? Aici avem 13.750 de euro, iar aici avem 10.000 de euro. E frumos. Bă, da, chiar este frumos. Ideea e că nu știu dacă Gami m-a convins încă. Acum mergem să ridicăm ceasul și în secunda 2 am făcut stânga acolo pe interzis și ne întoarcem acasă. Dacă Gami pică testul, o să-l sun să-i cer niște bani, să vedem, nu neapărat dacă mi-ar da bani sau dacă are, dacă ar vrea să-i dea sau ceva de genul. Da. Ai 2 minute să vorbim ceva? Da. E singur? Da. Ce mai ai făcut? Am zis să taică-miu, că nu știu ce că vă da afară, că astea. Nu, am făcut un live, au cântat lăutarii jumătate, a venit poliția în altamendă și aia a fost. Bă, cam așa e. Și încă o chestie, voiam să te întreb, cât mai ai de făcut la casă? Bă, eu cred că sunt gata. Mie mi-au cerut acum banii, am plătit ieri 2 și urmează azi încă 2 și voiam să te întreb dacă poți să mă ajuți cu o factură și îți plătesc eu după aia sau îți dau de la Mobilfox, că știi că mi-a oprit aia din AdSense, am văzut aseară. Vreau să te întreb dacă poți să-i zic lui Rale să facă factură la tine și îți bag eu în plus din Mobilfox după aia, când o fi și ne reglăm în maxim o săptămână. Păi câți bani? 5200. 5200 de euro? Da. Mamă, mai închis să moară, mamă. Și în cât timp zici că mi dai o săptămână? Da, marțea viitoare. Ok, că asta e, că și eu mai am de plătit multe chestii la casă, cu aia e. Bă, da mă, oricum nu-i grabă, dar zic lui ăsta, gen, măcar să-l calmez pe el, înțelegi? Îmi dai și mie pe WhatsApp datele de la firmă să-ți facă factura? Ok. Bine, mersi. Hai, ne vedem în jumătate de oră, așa, da? Da, da. Bine. Hai, sunt pa mama acum să o anunț. Hai, pa. Bine, pa, pa. Pa, pa. What the fuck? Dă-te! Doamne, nu vine să cred! What the fuck, oaie? Doamne, nu pot să cred! Ce rapid ai mutat, frate. Bă, am fost prima dată, bă, 5.000, dar n-a... S-a speriat un pic de salariul tău, cred. S-a speriat, hai să Doamne, nu vine să cred, am pielea de găină, nu neapărat că mi-e destul de cald, dar what the fuck, oaie, chiar nu mă așteptam.
Bă, respect Gami sus. Respect, Gami sos. Ia de să iei de la lume numărul să-l suni și pe Da, frate, sunați pe Gami, e cel mai tare. Da, deci i-am făcut testul să văd dacă într-adevăr este un prieten adevărat și a trecut testul. Și acum vine și recompensa. 15 ani și vin cu flexul, 100 ca într-un trimestru. Gami, eu estul, vreau mersul, o faci tu Gucci, Rolex-ul. De-abia m-am pus pe treabă și deja m-am... Hai limită la car. Ok, hai că facem transferul. Vezi că ți-am trimis factura de la ceas, aparent nu funcționează să o plătesc cu POS-ul și va trebui să faci tu transferul. Imediat mă ocup. Ia, stai să văd dacă mi-apare și mie plata aici. Sigur nu e fază dacă e. Nu, acum l-am făcut în Photoshop. Nu, și acum apăsați să se vedea bara aia de jos din poze. Ok, putem lua ceasul? Facem tutorial. Hai, nu dar rulează. Închide banca. Și acum urmează să-i dăm ceasul ăsta cadou lui Gami, dar înainte de asta are de filmat ceva cu noi și vreau să-i fac și un mini prank ca și cum i-aș da Taycano. De-aia mergem acum să schimbăm mașinile, pentru că lui Taycano i-a plăcut mai mult și nu știu, poate ne crede, mă rog, o să vedeți imediat cum este prank-ul. Mi-am cumpărat astăzi primul meu Rolex. Ba nu. Ba da, bine, pentru Gami. Uite-l. Foarte frumos. Crezi că să-i placă? Da. Ți pare mai tare decât ce avea? Da, cum e? Și mai cheptate. Bă, decât ce are gherțuiul ăla de femeie, ceas de femeie ăsta. Ceas de damă, nu de femeie. Acum ghicește preț. Da. 3800. Ce? Da? Stai, vrei să le arăt? Ia. Da. Aia, nici chiar. Uite. E cu 10? Deci am făcut în două plăți, asta e prima plată. 3600 de euro? Nu. Ce 600 de euro? 30.000? Da. 6.000 de euro? Și asta e a doua. 14.800? 9.000 cu aia? Da. Sper să prindă clipul ăsta. Fiți frate prieten cu zbâr, că e bine, da? Ce filmezi cu aia? Vreau să-ți arăt ceva. Nu mă. Cu aia ți-e la GT3-ul? Nu am la GT3-ul. E un cadou, e vorba de un cadou aici. Nu fie cu poliție dacă poți. Dar cum ai trecut cu el pe aici? Nu, stai, nu mi-am la GT3 RS. Ești foarte dubios iar. Dar ți-am zis că e ceva... Și adică... unde mă duci? Aici la umbră. Noi practic ne aflăm acum în... Stai. Ce scot! Noi practic ne aflăm acum în Taycan, pentru că Taycan este mașina ta preferată. Așa că am aici o surpriză. Uite, ți-aș fi dat Taycanul, doar că nu poți fac asta, că n-ai carnet. Ce crezi tu că deschide acest lucru? Ușa de la Taycan. Și mai deschide ceva? Torpedou. Da. Sare ceva pe mine. Nu sare nimic pe tine, dar de ce plângi? Nu mi-a intrat ceva în ochi. Cum e că mi-a intrat ceva în ochi? Dă-mi indiciu. Deschide-l. Ai, mă, dă-mi indiciu. Nu dă niciun indiciu, deschide-l. Ok, e ceva doar pentru mine sau e la și lui Gami și la toți? Deschide. Mi-e frică. Ok. Bă, cu aia, dă-te în nu deschide asta. De ce, mă? Asta să mă dau foarte mașină. Păi nu mai intri pe cameră. Wow, a sărit p***a mea pe el. Bagă-te înăuntru. Ți-ai luat ceasul cu aia? Bagă-te. Ți-ai luat mădă? Nu, e lui Gami. Și-a luat ceas? Nu. I-ai luat ceas? Da. De ce ai luat ceas? De ziua lui. Și ție ți-am luat ceas. Și nu știam cu care prinde mai bine titlul, așa că am thumbnail cu amândoi acum. Dar ce e ăsta? Rolex Submariner. Și ce înseamnă asta? Așa se numește ceasul. Tare. Nu-ți place? Place, ca țigănesc. Păi să-i placă. Dar nu voia pe ăsta. Păi știu, da. Avem și noi buget. Nu e exact ca lui Mădă? Nu, Mădă nu are de aur. Că e real? Da, e real. Nu, real. Asta da, e mult mai frumos. Ce spui, care e mai frumos? Și ce a zis? Încă nu i l-am dat. Nu le-ai dat? Ești curios ce să zică. Nu le-ai dat încă? Nu. Da, eu nu prea sunt cu ceasurile și așa, doar că e suma foarte mare. Înțelegi? Așa că acest video vreau să fie exclusiv. Codul da? Pe mobil față. Vreau să spui tu ce face codul față de celelalte coduri. Te scoate din pârnăi. Așa. Că îi dai mesaj lui Bisoi și ți-ai luat cu codul Bisoi te cheamă pe live. Codul chiar a venit un fan pe live. Trebuie să mai inventăm 2-3 chestii, că sunt prea puține. Ideea e să folosiți doar codul
Hai să dăm un iPhone tras de o mașină de 700 de cai putere. Olo, cred că se face telefonul la țândăr, mâncați-și. Mamă, și până apă, și până măl, și până... O băgăm aici? Merge, da. Da. Ia. Să vedem. Ce ai, mă? E doar loarcă, băieți. Vreau să bag un cadru, să văd cum se vede că n-am filmat cu o star mașină așa. Merge pentru zămanică. Dar pune să filmezi aici ceasurile. Nu mă, vreau să văd cum e pe mine, că n-am testat-o. Da, uite așa, da. Nu mai deja volan. Să-i și un test. Nu-l oprim și pe ăsta? Nu mă, lasă-l că vreau să-l avem așa, dublu. Stai, să fie altă filmare cu aia, știi? Ah, da. Așa. Că te-am prins aici. Nu! Cu aia știi ce am făcut? Stai că vreau să pun telefonul ăsta aici, să văd eu cum filmează, să văd eu nu știu ce, că sunt curios să trag un cadru. Așa. Așa. Și că urma să primești cadoul de ziua ta, nu? Așa. Și până la urmă a venit. Așa. Poftim. Ți-ai ajutat toată asta, dar ai băgat în carnet. Uite cadoul de ziua ta. Ce deschide asta? O mașină. Nu. Torpedoul. Acolo se află. Păi, venea să plâng, păi. Wow. Acum orice ar fi, sunt dezamăgit. Da? Uite cum a scos cheia așa și a scos aia și zic wow! A venit și rândul meu! Asta? Nu. Mai ai adânc. Păi, ce-i torpedul ăsta? Nu, că sigur nu e Rolex. Ți-am luat o cutie, pentru că tu n-ai cutie la Rolex. Ah, mersi. Sunt curios dacă încape. E pe bune. Nu crede, gen. Băcoaie. Știi, nu știu dacă ai observat, am făcut astăzi un test. Testul cu Rareș. A plătit, stai liniștit. Nu era pe bune? Nu. Eu am sunat pe Monica, știi, și am întrebat-o. Păi uite, mi-a zis bă, că să-i dăm niște bani, că voiam să vedem cu facturile cum facem, știi? Da, știu că ai spus-o. Eu eram așa, m-am puit mai tare, că m-am uitat câți bani mai am în NeoBT, m-am gândit câți bani mai trebuie să mai cheltui pe casă și zic, bă, cu câți bani vrea, cu câți bani hai că mi intră, mă descurc eu, știi? N-aveam probleme că nu mi intră înapoi, știi? Dar aveam o problemă de timing, aia era, știi, să nu rămân... Nu cred cu aia. Nu cred așa ceva. Ba da. Asta se oprește la baie. Nu, glumesc. Punem mâna pe aici. Sincer, i-am zis să-l facă pe măsura cea mai mică, că știu că ai mâna... Asta trebuie să-ți mai scoți, cred că tu, nu? Da, ai zis că... Să mai scot. I-am zis, bă, te duci tu, era o fată destul de drăguță, poate... Îți place măcar? E mai tare decât al tău sau nu? Bă, coaie, nu vine să cred, și pe ăsta am primit un Rolex de ziua mea, coaie. Am 2 Rolex-uri. Da, e Submariner. Bine, peste ce ai tu. Și la preț și la... Da, logic. Și salariul pe următoarele 25 de luni. Bro, de mâine. Nu cu aia, unul pe mână, unul pe alaltă. Bă, coaie, nu pot să cred. E pe bune, coaie? E pe bune, da. Bă, coaie. Bă, coaie, 15.000 de euro. Nu e 9.000. Ah! 9.000! Mi-a lăsat de la 10 la 9. Bine să te pup. Nu o să dau pupic. Dar sunt în mașină, am centura acolo, nu pot să mă manipulez. Hai afară! Hop, se vede la mine. Opa, fac altceva așa. Mi-a luat Rolex de ziua. Opa. Sincer, fix astăzi când l-am plătit, eram între ăsta și altul, era un Datejust Iced Out. Și m-am gândit, mamă, cu calarul din el. Aveai 2 ceasuri la fel, ești, nu? Oh, să fie acum, frate! Băi, coaie, mi-a luat Rolex, coaie, omul. Bă, coaie, mi-a luat un Rolex, sunteți proști? N-a fost un Lamborghini, hai. Poate data viitoare. Bă, coaie, mi-a luat un Rolex. Bă, coaie, mi-a luat un Rolex. Nu mai sigură că este... Să te pup iară. Bă, mi-a luat Rolex, coaie, ești prost? Sunt șocat, așa.
Cât ai zis că ne luăm pe al tău? Acum știi, o fac pe aia, știi, cu a milionarii. Ori ceasul scump așa, ceasul ieftin în ocazii mai așa. Exact, da. Bă, coaie mi-a luat, nu pot să nu intru în birou ăla să zic, bă, coaie mi-a luat Rolex. Nu mai știi când mi-a luat mie mașina? Că m-a întrebat de ce nu plângi. Nu am putut, n-a ieșit. Se blochează creierul, coaie, nu era ce ești. Pentru tine? Ce? Nu, e pentru el, știu. Am și eu jumate la bambuși, dacă nu ți-au zis. Bă, la puși ăsta jumate, mă. Da. Ce mai urât asta, care l-am văzut la asta? Dar nu, Sepsi, și eu am primit. Autel. Dar de dar se face. Cum se pare coaie urât? Coaie, al tău de zici nu mai frumos. Du-te, este atât de țigănesc, coaie. Du-te, bă. Se pare mai frumos decât al tău? Nu. Bă, nu mi se pare mai frumos decât Gami, îți place. Dar mă place. Gami, îți place. Chiar mă bucur, da. Uite ce am primit eu. Da? Înțelegi? Vino puțin, te rog, înăuntru. Ca să-ți arăt ce cadou i-am luat lui Gami. Eu... Lui Gami! Și uite ce mi-a luat mie, coaie. Ăsta da! Ăsta... Și uite ce mi-a luat mie! Asta e acceptabil, pot să zic despre asta. Da, acceptabil. Dar uite, vezi, mă, omul care nu apreciază cadourile. Eu? Lasă că apreciez eu viața mea. Bă, coaie, e incredibil. Mi-amintesc că eram tiner, n-aveam bani în buzunar. Mâncam crembuși cu muștar și n-aveam habar de ce ne rezerv. V-a plăcut, băieți, clipul ăsta? E că chiar a